Sunt profesorul Ion Bănșoiu, conduc editura Paideia de foarte mulți ani și m-am gândit să vă fac anumite recomandări în direct legate de cele mai interesante și mai frumoase ediții pe care le-am făcut cu gândul la dumneavoastră, bineînțeles. Este vorba, în primul rând, o carte care se numește Bucătării medievale europene și care cuprinde traduceri din originalul vechi al unor manuscrise de secolul XIV, XV și câteva doar din secolul XVI, din mai multe zone ale culturii europene, sau mă rog, care îi spunem astăzi europeană. E vorba despre bucătăria engleză de secolul XIV, cu manuscrise excepționale. Este vorba despre bucătăria franceză până la intersecția ei cu cultura culinară italiană. E vorba de cultura italiană medie și sudică, de cea germană medie și sudică, de bucătăria andaluză și de cea portugheză, toate acestea fiind splendid ilustrate prin rețete absolut uimitoare și pline de nou și interes. Această carte vorbește despre diversitatea culturii europene, despre dialogul între culturi, despre felul în care aceste culturi au avut relații și s-au transferat ideile, proiecțiile, bunurile culturii culinare. Culinarul e legat însă de toate aspectele vieții în Evul Mediu. Era o preocupare excepțională. La toate marile case se gătea de dimineață până seara. În Italia, spre pildă, era un copil care toată ziua rădea parmezan. Chiar în satele englezești se făceau oale mari cu terciuri pentru mai multe familii odată și așa mai departe. Este extrem de interesant, ne duce într-o lume pe care nici măcar nu o putem închipui. Este foarte frumos ilustrată, în general cu miniaturi de secolul XII, de secolele 12-13. Mai este o surpriză, noi avem și o ediție de lux care este făcută de piele, cu ilustrații pe hârtie manuală. Uitați, cam așa ar arăta. Este foarte frumoasă, are o atingere foarte bună și cred că este un cadou excepțional. La sfârșitul recomandării mele vreau să subliniez că toate aceste traduceri s-au făcut și individual, și în limbile de bază, dar și în limba română. Spre pildă, există un volumaș, așa cum veți vedea, de bucătărie medievală portugheză, altul italiană, altul germană. Și acestea sunt disponibile atât pe site-urile noastre cât și în librării și vor fi foarte curând și ca e-book. Cred că este un gest cultural semnificativ și cu toată căderea vă recomand să le aveți.